Știți că Moldova are programare în limba română pentru Moldova 1, posturile de radio și televiziune. Dumneavoastră, ce părere aveți dacă pentru minoritățile rusofone să fie și pentru ei un fel de programare? Nu știu dacă eu am auzit doar tangențial săptămâna trecută discuția. Da. Știți că 30% Mm, găgăuzii nu cunosc, nu au limba lor, acolo la nord, la Otaci, hoholii, ucrainienii, țiganii, ei vorbesc rusește. corect este să spunem ucrainenii, hohol este un O- termen ca și moldovean. Da, și sondajul a fost făcut că toți acești rusofoni se bazează pe presa rusească, care le mint despre Ucraina, despre NATO, despre totul. Cert este că trebuie să fie regândită politica de informare în Basarabia. Aici mult timp s-a aflat în spațiul informațional rusesc, sovietic. Acum nu știu dacă am o părere foarte clară, dacă trebuie să fie deschis un canal separat TV Național Moldova 3. Nu știu. Noi avem puțin bani în Republica Moldova, este și Moldova 2 și respectiv nu știu cine se uită la el, cât de mult e, probabil e nevoie de o analiză mult mai complexă. Cert este că trebuie să existe o politică gândită foarte clară pentru a informa acești cetățeni, mai ales în Găgăuzia. Discutam și astăzi, România a investit enorm în ultima perioadă în Republica Moldova. Sunt peste 100 de microbuse pentru copii, sunt peste 100 de grădinițe, vă zic că reparate, sunt peste 200 de mașini, vă zic că făcute acum cadou pentru poliție și așa mai departe. Populația nu cunoaște acest lucru. Plus la toate, în Găgăuzia s-a investit destul de mult și în continuare ei vorbesc despre faptul că ăsta este un suport în partea Federației Ruse și așa mai departe. Deci e nevoie să fie regândit politica de informare. Toate proiectele care sunt investite să aibă și o componentă informațională, vă zic, pentru ca oamenii să înțeleagă, să fie postere, de exemplu, cine a finanțat, cum și așa mai departe. Pe de altă parte, probabil e și o recomandare mai largă pentru Uniunea Europeană, de exemplu, când se organizează zilele Europei, sunt contractate la un moment dat companii mari, care anterior erau contractate companii din Ucraina, din alte părți. E nevoie ca acest lucru să-l facă inclusiv organizații mici în teritoriu, ca să existe o mai mare și mai clară informare, fiindcă asta e și condiția donatorilor. Orice bani investit trebuie să fie adus la cunoștință